găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, nu uitați că este totuși o lectură generală, colectivă, da? Așa că vă rog să o luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în această zodie a Fecioarei, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem ce energie aveți voi, dragilor, din Zodia Fecioară în acest moment când urmăriți această lectură. Care este energia, dragilor mei, din Fecioară? Care este energia, dragilor mei, din Fecioară? O energie prudentă. O energie prudentă. Sunteți... Poate vi s-a făcut o propunere legată în mare parte de finanțe și nu vreți să fiți înșelați. Și atunci prudența este esențială. Cum de asemenea mai putem vorbi de o energie care are legătură cu relațiile sentimentale, dar cu niște schimbări pe partea asta amoroasă. Cum de asemenea putem vorbi și de o lipsă de sprijin. O lipsă de sprijin pe parte profesională. Simți că nu primești acel ajutor de care ai nevoie sau pur și simplu cumva nu vă simțiți voi în stare să vă ajutați în ceva legat, să vă ajutați voi singuri. Nu aveți ce vă trebuie, ca să zic așa, pe partea asta profesională. Deci una din toate aceste mai sus menționate reprezintă energia voastră. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul Rider-Waite. Am scos energia din tarotul de Marseille, așa că haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Fecioară în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară? Da, lucrul ăsta se vede și în cărțile de tarot Rider. Haideți să o luăm așa cu începutul. Avem un 2 de spade, la situația voastră actuală, la cum sunteți voi acum. Acest 2 de spade îmi vorbește de situația în care încercați să vă protejați. Să vă protejați în a nu ieși răniți, ca să zic așa, dintr-o situație care, într-un fel sau altul, vă cam frământă. Parcă e nevoie de luat o decizie, dar în același timp încerci să negi ceea ce simți, mai ales dacă vorbim de un aspect sentimental. Îți dai seama că este ceva neplăcut, îți dai seama că ceva nu este în regulă, dar cu toate acestea parcă nu ai acea siguranță de a înfrunta respectiva situație. Poate din simplu fapt că ai o anumită teamă, o teamă de singurătate sau o teamă că vei pierde și nu vei mai avea sprijin sau pur și simplu se vede clar starea de indecizie. Starea de indecizie, eu aș mai spune că unii dintre voi trec și printr-o stare de negare mai mult. Da? Pentru că vedeți cum stau lucrurile de fapt, dar vă puneți o bandă pe ochi ca să nu vedeți. Da? Cumva să ignorați evidențele care sunt destul de vizibile. Iar lucrul ăsta vă și ține un pic în șah, pentru că nu vă face nu reușiți cumva să luați decizia cea mai bună, ca să zic așa.
Ce nu puteți voi vedea sau ce considerați că nu prea este important pentru voi, mai degrabă cred că aș spune că nu puteți vedea. Preocupați de această situație, nu puteți vedea că se deschide o șansă pentru voi, o șansă foarte bună și în mare parte care are legătură cu banii sau cu munca sau poate cu un rezultat bun. Asul de monede îmi vorbește de foarte mult potențial și faptul că voi îl aveți, acest potențial. Aveți această atitudine destul de practică, da? În care sunteți capabili să începeți un proiect sau o relație, da? Sunt oarecum există, mai ales pe partea asta sentimentală, există șansa unei relații de durată. Da? Există acest lucru, doar că trebuie să fiți și deschis către ea. În momentul de față voi nu prea sunteți deschiși. De ce? Pentru că aveți această stare. Această stare pe care o vedem și în energia generală, în care poate și o prudență excesivă poate să fie. Știți cum e? Că fiecare lucru dus în extrem poate să aducă și conotații un pic negative. Cert este că ori că nu considerați că nu este important, nu-i acordați atenția cuvenită, ori sunteți în faza în care eu mai degrabă aș accepta această idee că sunteți atât de preocupați de un lucru și de temerile și de tendința asta de a fi în defensivă, încât nu sunteți atenți și nu vedeți de fapt că vin șanse foarte bune către voi, atât pe plan material, cât și de muncă și chiar și în viața amoroasă. În schimb, unde acordați atenție? La un 4 de spade. Acordați atenție unei situații care, cum să spun eu, în care ai vrea să te îndepărtezi, în care ai vrea oarecum să încerci să rezolvi pas cu pas, problemă cu problemă, legată de această situație, mare atenție, în așa fel încât să le elimini, dar lucrul ăsta deja te va epuiza. Lucrul ăsta te va face să-ți dorești să stai mai mult timp singură, să încerci oarecum să te odihnești. Este o situație în care te va consuma. Te va consuma foarte mult. Și chiar dacă împarți pe categorii, voi sunteți oricum o zodie foarte calculată și organizată, chiar dacă le împarți pe categorii și spui, dom'le, am rezolvat una, mai am cu tare, atât. Dar e ceva care te epuizează, e ceva care îți consumă foarte multă energie și te obosește. Unii dintre voi, cartea în sine spune acest lucru, mare atenție și cu stările depresive, în care vrei să te îndepărtezi de tot, practic ideile cam dispar, nu prea ai chef să vorbești, e posibil chiar să ai și o autoestimă foarte proastă. Da? Pentru că vezi că te zbați și că rezultatele cumva nu sunt întocmai sau le rezolvi, dar foarte greu, și atunci ai această senzație că, dar dacă nu sunt bun de nimic, dar dacă nu sunt în stare să le duc până la capăt. Și lucrul ăsta aduce anxietate și duce către posibil și o ușoară depresie sau chiar probleme de sănătate din cauza stresului. Ce ar trebui să știți, dragilor? Ce ar trebui să știți? Păi avem magicianul și ar trebui să știți că voi aveți un talent, da? De a comunica, de a rezolva anumite situații prin intermediul comunicării. Cum, de asemenea, e posibil să fie nevoie să aflați că, de fapt,
aveți această energie vindecătoare, că puteți să vă ridicați stima de sine și asta să vă ajute foarte mult, mai ales pe planul profesional, că aveți abilitățile necesare ca voi să rezolvați ce aveți de rezolvat. Important este să ieșiți din acest cont de umbră. Important este să, de multe ori, teama face ca noi să nu trecem la acțiune, să nu luăm decizii pe ideea că dacă nu o să-mi iasă. Și este un gând destul de nociv, destul de distrugător, aș spune. De ce? Pentru că un lucru de genul ăsta, eu nu am, probabil că în harta mea astrală nu pot să o calculez foarte exact pentru că nu știu ora nașterii, dar am și eu aspecte din Fecioară, am și eu planete și aspecte astrale în Fecioară. Și trebuie să vă spun că s-a întâmplat de-a lungul vremii să nu trec la acțiune, vedeam că lucrurile sunt nocive, vedeam că lucrurile nu mergeau în direcția care trebuie, dar de teama de a nu rămâne singură, de teama că nu o să pot face față, nu am luat respectiva decizie. Cam în aceeași situație, ca să dau un exemplu real, da? Cam despre această situație îmi vorbesc cărțile astăzi. Deci, ideea că nu o să pot face față, că știți cum e, până nu încerci, mai bine să încerci. Și asta e, nu-ți iese, nu-ți iese. Dar cel puțin ai încercat decât să rămâi cu dilema, dar dacă aș fi încercat. Și asta trebuie să știți voi, că aveți cu ce. Aveți ceea ce vă trebuie, aveți abilitățile necesare, aveți această, probabil că unii dintre voi sunteți foarte buni comunicatori, iar prin intermediul comunicării reușiți să rezolvați foarte bine anumite situații care vă apar de-a lungul vieții. Iar asta trebuie să știți. Mergem mai departe. De ce anume ar trebui să țineți cont? Ar trebui să țineți cont că cu șasele ăsta de spade, că pentru a ieși dintr-o situație dureroasă, este adevărat că ai nevoie și de o perioadă de tranziție, care nu va fi ușoară. Dar această ieșire, acest abandon al unei situații care nu-ți face bine, va reuși într-un fel sau altul încet, încet să-ți limpezească mintea. Poate că unii dintre voi, nu știu, ar trebui să căutați un refugiu în care voi se vede dorința voastră de a fi un pic mai relaxați, de a vă odihni un pic mai mult. Nu știu, poate că ar trebui să țineți cont, dacă vi s-a propus, nu știu, vreo călătorie undeva, să vă duceți în altă parte, unde lucrurile sunt, unde nu mai sunt energiile în jurul vostru și sunt, cum să zic eu, nu mai sunteți acolo în miezul problemei, în așa fel încât să vă limpeziți mintea și să vedeți exact ce decizie să luați. Da? Iar lucrul ăsta eu zic că se va întâmpla în următoarea perioadă în care efectiv această hotărâre de a face acest drum sau de a ieși din miezul problemei va fi una foarte hotărâtă pentru voi. Va fi una foarte hotărâtă în care efectiv vei zice trebuie să ies din tot acest spectru atât de negativ pentru a vedea mult mai clar până la urmă care sunt următorii pași pe care i-ai de făcut. Care este sfatul sau concluzia, rezumatul acestei lecturi? Este cartea surpriză, de-aia am și întors-o ultima. Avem un 3 de spade, dragilor. Deci, sfatul ar fi că a renunța, fie la un proiect, fie la o idee, fie la o relație. Este adevărat că de multe ori poate o faci și aduce multă suferință. De asemenea, a avea îndoieli foarte mari sunt firești și sunt normale și sunt umane. Dar, de multe ori,
Dacă o luăm pe partea asta a sfatului, aș putea zice că acest 3 de spade îți readuce aminte că poți să treci peste. Că poți să treci peste și indiferent, poate că unii dintre voi o să ziceți, o să fiu urât, o să fiu urâtă, cineva o să mă urască pentru ceea ce am să fac. Este de fapt un moment tare bun în care poate ar trebui să vă gândiți un pic mai mult la voi, decât să vă urâți pe voi mai târziu. Eu nu îndemn pe nimeni la ură, dar dacă asta este rezultatul, mai bine să vă urască pe voi alții, dar vouă să vă fie bine. Știu că sună un pic aiurea, un pic ciudat, dar ca și sfat, ca și concluzie la această lectură, este un moment în care voi aveți nevoie de lucruri, voi aveți nevoie să vă regăsiți, voi aveți nevoie să puteți profita de această nouă șansă care vine în viața voastră. Faptul că această lectură predomină foarte mult spadele, asta îmi spune că este o analiză, mai bine zis, a ceea ce voi credeți despre o anumită situație, fie ea amoroasă, fie ea de muncă, fie ea chiar și de bani. Sunt gândurile voastre transpuse prin intermediul cărților de tarot. Cer scuze. Iar faptul că spadele nu numai că ne arată ce credeți voi despre situația respectivă, ne arată de fapt și rațiunea pe care o aveți vis-a-vis de această situație și aceste aspecte. Singurul lucru, ca să zic așa, terenal, este această șansă. Este acest as de monede care ne vorbește că există potențial ca tu, de exemplu, să ai un câștig material, că există potențial ca tu să poți obține un nou job, că poți să obții o relație nouă, da? Adică ne vorbește de partea reală, de lucruri solide pentru viitor. Și e posibil de asemenea să ne vorbească și de o întâlnire cu cineva care are atitudinea corectă pentru o conexiune, pentru o relație de durată, dar pe care de moment voi nu o vedeți. Voi nu o vedeți. Oricum, ce aș mai avea de spus vis-a-vis de acest 3 de spade, faptul că veți reuși să lăsați în urmă ceea ce vă doare, ceea ce v-a rănit, cuvintele care poate v-au rănit, atitudinea unora sau altuia, da? Îndoielile mari pe care voi le-ați avut, într-un fel sau altul, ele vor rămâne în urmă dacă voi veți ști cum să acționați. Acum trebuie înțeles și faptul că tarotul arată posibilități ale unor situații pe care voi le puteți schimba oricând prin atitudinea voastră, prin acțiunile voastre și prin modul în care voi gândiți. Haideți să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru voi, dragilor. Și am chiar două. Ia să vedem ce ne spun. Spune așa, că bucuria este cea mai ridicată dintre toate energiile și că este un sentiment magic care te face să simți că totul este posibil. Bucuria se naște din aprecierea fiecărui moment pe care tu îl primești. Acest sentiment îți permite să îți creezi prezentul și viitorul, dar de la o vibrație mult mai înaltă. Este de fapt un îndemn de a încerca oarecum să ieși din această stare de negare, de indecizie, poate fiind un pic mai atent la ce este pozitiv. Lucrul ăsta te va ajuta să ieși din această stare, să te uiți la ce este poate mic, dar important în viața voastră, care îți aduce un zâmbet, care îți aduce o stare de bine. Iar asta te poate ajuta. E ca și cum ai zice, am pentru ce să lupt.
Și mai avem încă un mesaj care îmi vorbește de chakra inimii și spune așa: iubirea este esența a materiei însăși, inima este centrul corpului fizic și o parte din el este în mare armonie cu iubirea, da? Inima și iubirea. În cazul tău, a iubi și a fi iubit din toată inima nu aduce niciun risc, pentru că noi suntem alături de tine și te sfătuim să accepți protecția noastră. Este de fapt un îndemn de a, așa cum bine am văzut cu acest doi de spade, te protejezi ca să nu ești rănit. Încerci să te protejezi de lucruri pe care nu le, cum să spun eu, nu le vezi foarte clar, sau încerci să te protejezi de ceea ce tu simți în acest moment. Pentru că acest blocaj cu doi de spade poate să vină și din acest aspect, faptul că tu simți ceva în interiorul tău, dar nu-i dai voie să iasă din teama de a nu fi rănit, din teama de... Iar toată această teamă se vede bine cu acest trei de spade, cumva se pare că va dispărea, dar asta nu înseamnă că dacă treci printr-o fază mai proastă, cel puțin în mare parte pe parte sentimentală, da? Asta înseamnă că nu-ți mai permiți să iubești pe viitor. Da? Dacă o energie, un personaj care intră în viețile noastre și care ne fac rău, da? Nu trebuie să ne ia acest drept de a iubi și de a fi iubiți în continuare. Ne luăm timpul necesar să ne vindecăm, să ne învățăm lecția, să ne dezvoltăm, să fim mai înțelepți, dar nu trebuie ca nimeni să ne ia acest drept de a iubi în continuare și de a ne permite să fim iubiți. Pentru că nu suntem toți la fel. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. A fost o lectură un pic mai lungă față de celelalte, dar am simțit nevoia să o dezvolt un pic. Eu sper că v-a ajutat, că v-a adus răspunsurile pe care voi le căutați. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc tuturor pentru sprijinul acordat de fiecare dată la fiecare lectură prin intermediul like-urilor, distribuirilor și comentariilor voastre frumoase. Așa că cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, da, avem cei 3 de dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și nu uitați, desigur, pentru toată lumea, activați clopoțelul și el de asemenea este gratuit, nu costă absolut nimic, dar activându-l, YouTube-ul vă trimite notificări atunci când eu public lecturi noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă energie pozitivă, să aveți parte de înțelepciune, de multă lumină în suflete și în gânduri și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.